bucurat. Larisa, adultă. Degeaba că aveți neveste, mai sunt chităm. Titular, acest că trebuie să dați înțelegere la Marina. Aleluia! E problema să vină Domnul! Asta e important! Slăvit să fie numele Domnului! Haideți să cântăm cu toată biserica, să nu fim triști, să fim veseli, că Domnul Iisus Hristos a născut în inimile noastre! Mărit să fie numele Domnului! Eu
fericit voi fi, aici cât voi trăi și acolo sus în veșnicii. Paharul meu e plin cu pace și senin și îndurarea mă însuțește. Eu fericit voi fi, aici cât voi trăi și acolo sus în veșnicii. Domnul e păstorul meu, Amin, aleluia! nu duce lipsă de nimic. La-i doare mă condus, minunat al meu Iisus. Fie ploaie, fie vânt, în furtună am uscut, Domnul e păstorul meu și-al tău. Eu mă încred în Dumnezeu, mă întărește când e greu, Iisus e păstorul meu. Amin. Slăvit să fie numele Domnului. Sora Larisa, nu poate. Atunci fratele nostru care e de la Genova, Domnul să-l binecuvânteze.
face, cine îți dă puțin ora? E și mai jal că n-ai baterii. Încă baterii, că n-ai baterii. Frații mei durează până vine și au spus în felul următor, fiecare să cântă, fiecare să laudă pe Domnul, până vor veni ei, când vor să vină ei, nu o să mai să fie doar rugăciune, să facem așa și să începem de slujire, dar vreau să vă spun că în mijlocul nostru avem pe un frate scump, care de viața a botezat și vrem, prin ajutorul Duhului Sfânt, să ne aducă mărturia lui înaintea Domnului, înaintea poporului, ca să poată să ne întărească Duhul Sfânt. Și mă bucur să auziți mărturia lui, de el a scos Dumnezeu, în câteva săptămâni, în câteva zile. Fratele nostru, Nicu. Deci, Eu nu să fiu pe el, dacă vrea să... Nu, stai că e cântarea diversă, mărturia e diversă. 2. În numele Domnului Iisus Hristos vă spun la toți
Bună seara! Da, da. Seara și Dumnezeu să-L binecuvinteze. Știți cu toții că nu am decât 3 săptămâni de zile. N-am trecut. 2 săptămâni. De când m-am botezat. Și sunt atât de bucuros că nu vă puteți imagina. Glorie Pentru că nu de Domnului! mult am fost un mare păcătos. Toți bănuții mei care îi făceam, eu sunt cânt la stradă, ca să știe toată lumea ceva. Am cântat și cânt și în continuare, Dumnezeu mă va avea grijă pentru că mai târziu nu să mai cânt, dar deocamdată asta e singura Nu sursă mai de venit. nu e nicio problemă, frate. Cânt la stradă și făceam bani, nu jucărie. Și toți banii se duceau la jocuri. Da, aparat. Nu la aparate. Nu. La din asta, că bate dinamo, că bate steaua, că face Inter, că bate Juventus, că face... La jocuri de noroc. Nu aveam tihnă. Făceam toți bănișorii mei acolo. De multe ori, au fost și de 2 ori când m-am dus. Că jucam unul și dacă îl pierdeam, mergeam și cântam. Iar făceam bani să mă duc ca să câștig. Ce câștiga? Lasă liniște, să ascultăm. Și așa, tot așa, soția mea, care sper că o să o vedeți cât de curând, când o vrea Domnul, pentru că îmi spunea mereu, măi Nicuraș, măi, te-ai dus odată, nu ți ajunge, nu ajunge un bilet pe zi? Auzi, nu să taci. Lasă-mi că știu ce fac. Eu, nu știu ce să fac. Dacă sunt mai mare ca ea cu 4 ani jumate și mai deștept, păi cum? Sunt femeia să știe ea mai bine ca mine. Hai mă, Nicule, mă, dar ajungi odată. Mă, vezi, ai luat un bilet, lasă-l în pace. Dă și tu un 10 euro acolo, o fiecare zi. Păi tu ai ajuns până la 50-60 de euro pe zi să faci. Pâine, ce să vă spun, de găsituri ce sari. Îi ziceam, nu ne ajunge pâinea aia? Păi nu faci restricții și la pâine? Îmi zicea. Dar nu ți ajunge pe ce vrei să arunci pâine? Prin păcat de la Dumnezeu să arunci pâine. Azi așa, mâine așa, măi, dacă tu crezi că continui așa, uite, știi ceva, am terminat. Dacă vrei să pleci la mătă, pleacă la mătă. Eu zic, asta nu mă las. Ia vă. Ia vă. Fraților, azi așa, mâine așa, s-a săturat femeia, bieta femeie, și-a luat drum, și-a luat câmpii, a plecat. N-a mai putut să mai reziste. N-a mai putut să mai reziste. Nu mai era înțelegere, nu mai era nimic între noi. Nu exista nimic, decât satana. A plecat bine, s-a plătit ca să fie bine, că are și părinții într-o situație mai dificilă. Acum, tot s-a dus acasă, vedeți, de părinte. Și vreau să vă spun, acum asculte cuvinte, că Dumnezeu a lucrat și la... Acum vorbim, ne telefonăm, trebuie să facă niște analize, că și ea bolnavă, să duce la București. Se duce la București după anul nou, după sărbători, și va face niște analize și apoi mai sunt niște probleme de rezolvat și o să vin. Deci Dumnezeu a lucrat, acum colaborăm, telefonăm, mi-a trimis încă și pachet. Domnul să binecuvinteze. Ieri am primit pachet de la ea, mi-a pus Dumnezeu toate darurile după fața Pământului. Acum vreau să vă spun că de când am venit aici, de când Dumnezeu să-l binecuvinteze pe fratele Vasilică, Aleluia! acum un an m-am întâlnit prima dată cu el. Și cum cântam, el cu soția trecea și zice, frate, da, cânti frumos și nu vrei să cânti la noi la adunare și du-te, mă, frate, și la asta. Uite, îmi pare pe mine. Mi-a mie de adunarea lui Vasilică. Asta e, am înfășurat. Ca să vă spun ultima dată, la ultimul bilet, un semn mi s-a făcut... Am avut un semn de la Dumnezeu, cred eu. Nu știu de unde este. L-am avut, eu cred că a fost de la Dumnezeu. Întotdeauna când jucam și făceam un bilet, toată lumea care joacă zice, Doamne, să câștig, nu? Eu, după ce am făcut biletul, am avut un presentiment că făcusem biletul ăla ca niciodată. Mai bine că oricând. Cineva mi-a spus că nu am să câștig. Așa, am avut o presimțire, nu mi-a spus nimeni, n-am avut vedere, n-am avut nimic. Dumnezeu mi mare. Și dacă am avut presimțirea asta, am luat biletul
21 de euro și 60. În scurte cuvinte, rapăs de mica. Normal, l-am câștigat mica. Și cum cu fratele mai m-am întâlnit o pieieri. De care dați un număr de telefon și nu știu ce. Vreau să vă mărturisesc pentru că Dumnezeu cu mine lucrează. Da, zic, da, eu cam știu despre ce este vorba acolo. Am caietul ăsta, da, dă-mă un pic sol, nu nevasta lui Vasile. Sau el, mi-a dat un pic și am început să fiu. Când a fost el gata, a fost gata și eu. Deci am luat, am stat 5 ore, că am avut un vis care diavolul s-a băgat ca să mă așa, m-am trezit și am zis, fii satană de aici și lasă-mă. M-am dus, m-am spălat pe ochi, până la 5 de dimineața am făcut cântarea asta. Am lucrat la cântarea asta, care o făcut cântarea asta. Și la 5 de dimineață, vă spun, am făcut cântarea și acum am stat 5 ore ca să fac asta noapte și acum am transformat două ore Dumnezeu din 20 de luni. Am făcut. Glorie Domnului! Nu? Păi eu, că Domnului, nu zic că este cântarea. Deci eu am făcut-o, dar nu mi-am dat seama. Dar abia acum când am ajuns la adunare și spun, dacă. Dar vezi, dacă eu am luat caietul și l-am pus aici, Ca așa cum ajută Dumnezeu, că nu știu să fac după 2-3 săptămâni de zile, dar citesc și eu la Biblie, că mă îndeamnă acest băiat, nu mă lasă în pace mereu. Mă sună unde ai ajuns, ce ai făcut, la ce verset, la ce capitol și așa mai departe. Dumnezeu să-i binecuvinteze familia și patru copilași care are. N-am putut să-i aduc nimic de acest Crăciun, dar sper că la anul, dacă vrea și mă ține Domnul, să-i pregătesc așa pentru copilașii lui, să aibă și la acolo. Deci din partea Domnului, nu pentru, dar sufletul lui să știți că este, el este un înger pe pământ acest băiat. Pentru mine cel puțin, că m-a scăpat din toate intemperile care le-am avut. Și acum vă spun sincer, nu vă puteți imagina, parcă simt în fiecare zi când sunt mai curat la inimă. Parcă, nu știu, mă simt altă persoană, altă... Și vă mai spun și altceva. Un amănunt.
Am făcut poezia asta, cântecul ăsta, care în ea se vorbește de dacă tot am avut în fiecare zi. Mulțumesc. O să cânt acum. Nu o să cânt acum imediat, te rog. Lasă-mă, nu mă asum. O să cânt, dar nu acum. Lasă-l, frate. Și este vorba, dacă tot am auzit aici predica lui fratele, de doi bănuți care a dat femeia, că toată lumea știți. Nu avea decât doi bănuți. Și păi i-a dat. Și acum am făcut și eu cântarea asta cu doi bănuți. Dacă tot citesc și tot asta, hai să folosim cuvintele Domnului. Acum la unul, mă cheamă băiatul, că dacă sunt singur acasă, eu stau la casa mea, bine, casa e tot a lui de. Dar stau singur eu, că stăteam cu soția. Și acum dacă am rămas singur, el stă la casa lui, în o carieră, eu stau în Dorin. Și am început să cânt în mașină. De fapt, în mașină acum cânt. Mereu. Ce știu? Mai știu o cântare de anii 1900, toamna, acum de 50 de ani, Iisuse, viața mea, că n-am găsit-o. Era cântarea numărul 437. Ani. Și cum cântam acolo, fredonam melodia asta, care am făcut-o în seara asta. Care am făcut-o astăzi, pentru asta. Și doi bănuți, acolo de ce vorbeam, și niște, la un semafor, o fată cu un băiat, făceau niște scamatori acolo să trăiască și ei. Dacă care vrea să le... Deci când se oprea semaforul, ei pe trecere de pietoni. Făceau acolo. Dar nici n-am văzut ce făceau. I-am prins decât când cereau și ei bani. Și eu acum am avut bani, decât 5 euro. Deci ziceam la băiat că băgase mie de 10 euro benzină. Și zic, și totuși de asta 5 euro, uitați, nu vă păcălesc, mai am 4. De astea 5 euro zic, mă duc la băiat să-mi schimb și mai bag de 5 euro benzină, să fie. Dacă domnul mi-a dat, lasă să fie. Și acum când băieții ăștia, copiii ăștia cere bani, eu zic, diavolul zice, hai, de 5 euro, nu pot să schimb bani, nu pot să schimb. Și nu le-am dat. S-a făcut roșu. S-au făcut roșu, pleacă mașinile și eu în mintea mea, băi, tâmpitule, dar tu când îți dă 2 bănuți și Dumnezeu te-a ajutat, ți-a făcut atâta și tu nu dai un bănuț la oamenii ăștia? Am oprit mașina, am claxonat și au venit la mine toți din spate, n-am avut treabă cu nimeni, domnul, le-am dat 1 euro și am început să plâng. Sunt cel mai fericit om pe fața pământului. Am dat 1 euro și sunt foarte fericit. Domnul să mă binecuvinteze și pe mine la fel. Altceva nu am cuvinte să vă spun. Amin. El în dragoste de întâi, vă știți, el în dragoste de întâi, începător, dar vă știți că asta este Duhul Sfânt, asta e roada Duhului Sfânt când un om o are pe inimă. Eu mi-aduc aminte că în clipele zile când m-am pocăit și în vizie noapte s-a deschis cerul și a venit Domnul Iisus la mine și mi-a spus, hai și laudă Evanghelia acum că mai va fi târziu. Aproape câțiva luni de zile, vreo 2-3 ani, mergeam pe Barcaiul în stânga, când mâncam un brioș, când mâncam un biscuite, mă opream în mijlocul străzii și îl binecuvântam. De ce? Pentru că Duhul Sfânt, un om când are Duhul Sfânt, are sete după cuvântul Domnului, are sete după neprihănirea aceasta. Și ăsta este Duhul Sfânt. Asta e roada Duhului Sfânt. Și Domnul să vă binecuvinteze. Am spus așa că vreți să... Dacă mai are cineva o mărturie de ce a făcut Domnul în viața lui, 2 minute, 5 minute, se poate sora Violeta la care, sau sora noastră, fratele mare, cel dacă are o mărturie, poate să spună, nu de fie rușine, pentru că este spre întărirea și spre mărbătarea bisericii. Vină fratele meu, spune o mărturie, cum a lucrat Domnul, că sunt oameni din lume aici, sunt suflete care sunt slabi și mărturiile acestea poate să întărească sufletele oamenilor, inimile zdrobite, inimile împoverate, minunile lui Dumnezeu le putem mărturisi. Eu am multe minuni să le spun, dar totul la momentul potrivit. Și Domnul să vă bine, fratele mare, cel va aduce această mărturie cu soția, cu familia lui, cum Domnul a lucrat în familia lui. Și Domnul să vă binecuvânteze. Aleluia! Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Amin. Atunci când Duhul Sfânt intră în inima unui om, Dumnezeu îl schimbă. Așa cum ne-a schimbat pe toți în acest an. M-am uitat cu câtă bucurie, spune fratele, că Dumnezeu i-a schimbat inima.
Slăvit să fie numele Lui Dumnezeu. Și diavolul vine de multe ori să încurce planurile Lui Dumnezeu cu noi. Dar Dumnezeu nu lasă. Ați văzut? Au avut 5 euro și diavolul a spus nu da. Dar el, Duhul lui Dumnezeu l-a cercetat. Tu cânți și nu faci ceea ce cânți. Dumnezeu să ne ajute. Dumnezeu să ne dea putere. Mărturisirea mea, care această seară să vă cerceteze inimile la fiecare. Mă, frați și surori, mare Dumnezeu avem. Viu este Dumnezeu care este sus în cerul și astăzi, în această seară, este prezent în mijlocul nostru. Aș vrea să vă mărturisesc că într-o noapte am stat și butonam telefonul. Și m-am uitat că sunt mulți copii bolnavi de cancer, de leucemie, care suferă de boli. Și odată apare înaintea mea o femeie cu 4 copii care strigă la ajutor. Fraților, dacă vreți să mă ajutați, de sărbători n-am niciun ban să pun și eu la copilașul meu pe masă. Și am vrut să trimit la altul, dar Dumnezeu a spus, tu de sărbători ai ce pune pe masă. Femeia aceasta cu 4 copii n-are. Și ai fost și odată ca ea. Și m-am gândit că de multe ori de sărbători n-am avut o coajă de pâine să pun la copilașul meu pe masă. Și iau numărul de pe telefon și zic, mâine îi pun bani. Dar viu este Dumnezeu că până de dimineață m-am uitat, am uitat. La care nevasta mea spune, Marcele, să iei numărul care l-ai lăsat scris și să iei bani de la mine din geantă și să te duci să pui la tabac bani. Am spus, Doamne, cât ești Tu de mare. Cum știi Tu să lucrezi, Doamne? Mari-s minunile Tale, Doamne. Și aș vrea să vă spun, frați și surori, că am sunat la această femeie, i-am pus nu bani mulți, dar Dumnezeu, când dai, femeia, mă spunea fratele, 2 bănuți s-au spus. Și Domnul Iisus Hristos i-a spus, femeia aceasta a pus mai mult ca voi, ca toți. Toți aia bogați ar fi zis, păi cum mă, eu au pus 2 bănuți și eu pun 2000 de euro. Și Domnul Iisus Hristos, voi ați spus din prisosul vostru, spune. Dar femeia aceasta a pus 2 bănuți, ultimii bani care i-au avut, i-au pus acolo. I-au pus din inimă. Și sun la această femeie și îi spun, vezi că ți-am pus 50 de euro în numele lui Iisus Hristos. Și începe această femeie și plânge. Zic, nu te cunosc, te cunoaște Dumnezeu mai bine ca mine. Dar plânge această femeie și spune, frate dragă, Dumnezeu a lucrat prin tine, că viu este Dumnezeu, că n-am avut nici o bucată de pâine să pun la copilașul meu pe masă în ziua Crăciunului. Și văd că Dumnezeu a lucrat prin tine. Îți mulțumesc, zice această femeie, să nu mulțumești mie. Eu n-am merite să mulțumesc mie, am spus. Mulțumește-i lui Dumnezeu că El a lucrat așa cum știe El. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Plângea această femeie, frați și surori, și cu 4 copii și nu știa cum să mulțumească. Și i-am spus, soră dragă, să faci un legământ cu Dumnezeu. Frate, mi-i doar predată. Zic, ce mai aștepți? Păi zice, am încurcări, am multe probleme. Zic, problemele lasă-le la picioarele lui Iisus Hristos. Și am început să-i povestesc eu tot cum am fost de sărac, cum Dumnezeu a lucrat. Și astăzi lucrează Dumnezeu, vezi, frate și soră. Poate mult să-mi petresc în fratele Vasilică, Domnul să-l binecuvânteze, că întinde o mână de ajutor. Dumnezeu, așa cum spunea fratele Leon, Domnul să-l binecuvânteze acolo unde este.
banii săracului sunt la noi în buzunar. Pâinea săracului este la noi în dulap, în frigideri. Totdeauna să tindem o mână de ajutor. Dumnezeu să-l binecuvânteze. Nu vreau să-l aud pe fratele Vasilică, dar să știți că Dumnezeu lucrează prin ei. Și eu am pus lipsă, măcar că am servici aici în Italia. Au fost momente când n-am avut bani și i-a pus Dumnezeu să-mi spună, frate, dacă ai nevoie de bani, te pot ajuta pe o săptămână, două, până când iei salariu. Și chiar dacă n-am avut, am spus, nu, Domnul, să te binecuvânteze, că am știut că are 4 copii. Dar Dumnezeu, vedeți cum se folosește de un om care e după voia lui Dumnezeu. Aș vrea ca în această seară, din această seară, să se folosească Dumnezeu de fiecare dintre noi. Ca tot să întindem mâna. Tot să întindem mâna spre cel sărac, spre o văduvă, spre cel ce n-are o coajă de pâine să pună pe masă. Sunt mulți săraci în România, frați și surori. Nu știa femeia aceasta cum să mulțumească, cum să aducă mii de mulțumiri, pentru că am făcut și am spus, nu mie să mulțumești, mulțumește-i lui Iisus Hristos, slăvit să fie numele Domnului. Și Dumnezeu să-l binecuvânteze pe fratele nostru, că am uitat, Nicu. Dumnezeu l-a scos de la întuneric și l-a adus la lumină. L-a scos din mocir la păcatului acolo, cum se zbătea, cum se zbate un porc acolo, în mocirlă. Așa s-au zbătut în păcat și în fără de lege. Până într-o zi când Dumnezeu s-a prezentat în calea Lui și au fost până aici. Azi vreau ca banii tăi să fie folosiți în lucrarea mea. Slăvit să fie numele Domnului. Și aș vrea să cânt o cântare, Domnul să-l binecuvânteze pe fratele Nicu, că această cântare poate să-i aducă lui de aminte ce-au făcut în viață. După aia, o să-l ascultăm pe fratele nostru, cum te cheamă? Dorel. Ascultăm pe fratele Dorel. Nu mai am să cum fratele meu. Ascultăm pe fratele Dorel, vă rog frumos să fiți ochi și ureche. Acest frate scump a fost, pot să spun, aproape mort, dar Dumnezeu din cer l-a înviat. Aleluia! Vrem să aducem această mărturie înaintea voastră și Domnul să vă binecuvânteze. Asta e minunea lui Dumnezeu. Amin? Amin. Poate să spese. Da. Glorie. Glorie Domnului! M-am gândit, Iisuse drag, să-ți dau sub cruce să tac, sub povara crucii tale, acolo am găsit iertare, o, Domnul meu. Sub povara crucii tale, acolo am găsit iertare, o, Domnul meu. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Lasă-ți povara ta la crucea lui Iisus Hristos, că El poate să-ți dea rezolvare. El
poate să te elibereze de păcat și din nelegiuire. Nicăieri nu e mai bine cum e Iisus lângă tine. Cine ascultă și împlinește, Domnul Iisus îl iubește, o, Domnul meu. Cine ascultă și împlinește, Domnul Iisus îl iubește, o, Domnul meu. Dă-mi, Iisuse, biruință, să rămân tare în credință. Când povara grea e mare, vino și dă-mi alinare, o, Domnul meu. Când povara grea e mare, vino și dă-mi alinare, o, Domnul meu. Toată lumea asta-i rea, va arde ca mirișoara. Noi cu toți să ne iubim, de lume să ne ferim, o, frații mei. Noi cu toți să ne iubim, de lume să ne ferim, o, frații mei. Amin. Vreau să ascultăm să fim un pic atenți, să vă implor dintr-o sufletul meu, haideți să facem un pic de liniște, pentru că această mărturie este foarte importantă și vă poate, Dumnezeu poate are putere să vă mângâie prin această mărturie și să vă ridice din starea care suntem. Are putere și vă rog frumos, mărturia aceasta e foarte importantă și vrem să o ascultăm, că aici a fost mâna lui Dumnezeu. Aleluia! Doctorul a spus, nu mai e șansă, el e din lume, soția lui era pocăită și cred că Dumnezeu a ascultat rugăciunii soției lui. Glorie Domnului! Acum ascultăm această mărturie prin fratele nostru. Dă-i putere, tată. Vreau surori, în urmă cu 8 luni, vreau să Dă-i putere, Iisuse Hristos. Nu, atenție, este emoționat, că e un lucru foarte simplu. Dumnezeu rugați-vă pentru el, ca Domnul să dea putere, să nu fie rău. Vreau să mă mărturisesc. Acum, în urmă cu 8 luni, am avut un accident. Din cauza că a fost o lucrare, acum 8 luni, taman în biserică aici, prin fratele păstor Zaharia. Da? Înainte să-mi zică fratele păstor Zaharia, vrea să-mi spună lucrarea petișor. Dar el n-a vrut să-mi spună și l-a lăsat pe Zaharia. Mi-a zis, frate, întoarce-te la Dumnezeu că El te iubește. Dacă nu te va trece printr-un foc de suferință și tot El te va salva din focul ăla de suferință. Și eu n-am vrut să vin în fața la Dumnezeu când fumam. Și am să las țigarea și atunci să iau botezul. Eram noua predată. După lucrarea asta, la 6 săptămâni, mi s-a întâmplat accidentul ce l-am avut. Am plecat într-o dimineață, la 6 fără dimineața. Mergeam cu căruțul, pe la Cubele, să câștig pâine. Ei nu știu, am făcut un pas în drum. Priboră, m-am uitat. În stânga, în dreapta.
Dacă mă credeți, n-am văzut nimic. Odată m-am trezit, numai că eram aruncat. Eram conștient, nu că nu eram conștient. Am scos telefonul și l-am sunat pe nepotul, pe copilul lui Petrișor. I-am spus, nu sun la muierea mea, că cine știe, reacționează. Am sunat la el și am spus. Ioane, sună la socru, zic că nu știu ce-a dat mașina, nu știu ce-a dat cu mine. Mă, tu ești copil. Mă, dacă spun Ioane. Și atunci m-am dus la spital. Acolo am stat. Cât am stat? 2 săptămâni ai stat. Vreo 2 săptămâni în comă. La reanimare. Și în timpul ăsta eu nu mai credeam că trăiesc. Atunci nevasta mea a sunat la Petrișor. Veniți că vrea să ia botezul. Prin stropire la spital. Petrișor nu mai țin minte ce a spus la soție și soția a zis, dacă el acum vrea, că acum e la suferință, faceți cumva și veniți. Atunci a venit și mi-a dat botezul prin stropire. În timp ce mi-a dat botezul prin stropire, pastorul, fratele Stancu, că era cu Zahrea și cu Petrișor, a tresărit când m-a stropit. Și vreau să-i mulțumesc că am stat 2 luni jumate în spital. Mi-a rupt 8 coaste, mi-a rupt, quasi nu mi-era atins, operat la plămâni și n-am mai crezut că trăiesc nici eu, nici soția. De câte ori vinea, îi spuneam, ai grijă de fete. El se speria, zicea, gata, nu mai trăiește, o să moare. Dar Dumnezeu a avut grijă de mine și m-a întărit. Glorie Domnului! Și de atunci am plecat pe 9, am aproape 9 luni. Nici n-am mai pus gura pe țigare, nu mă deranjează când fumează careva. Dumnezeu m-a întărit. Și îi mulțumesc că El e mare. Slăvit să fie numele Lui. Amin! Mulțumesc. Dumnezeu există. Aleluia! Dumnezeu există, numai că noi, sau mai bine spus, omenirea întreagă, nu vrea să vină la Dumnezeu. Nu vrea. Și vedem că Dumnezeu, când iubește pe cineva, și îl iubește, și chiar îl iubește pentru că l-a trimis pe singurul să fie răstignit pe cruce pentru omenirea întreagă și pentru El. Dumnezeu, pentru că atât de mult te iubește și pentru că El te iubește și El știe că tu stai în necunoștință, ești în necunoștință, El vrea să te aducă, dar vede când tu nu vrei și de multe ori poate ai și gândul ăsta, vrei și după aia iară spui numai, iară vrei, iară și când vezi Dumnezeu că tu dorința ta, că vrei să te apropii de Dumnezeu și vrei să te pocăiești și de multe ori vine și lupta ta și nu, Dumnezeu ar putea să te ducă prin suferință. Și când te aduce prin suferință, te aduce care putere. Dar El dă rana și tot El o vindecă. Slăvit să fie Domnul. O întrebare. Mai este vreo soră care Dumnezeu a lucrat? Domnul să fie cuvântul. Aleluia! Ascultăm pe soră. Câteva cuvinte Domnul și pe inimă, de atunci nu trebuie să mă mărturisiască minele lui Dumnezeu și Domnul să fie. Despre întărirea voastră. Slăvit să fie Domnul. Amin! Când l-am primit pe Iisus în viața mea, am avut doar 16 ani și l-am primit cu toată dragostea, nu prin suferință, dar n-am crezut cu adevărat. Am început să fumez, am început să fac tot ce se face lumește. M-a lăsat până la 22 de ani, dintre care am născut-o pe fata cea mare, n-am avut nimica. Dar am născut-o pe a mică. După naștere, la 24 de ore n-am avut nimic. Dar după 24 de ore a început să-mi scadă pulsul de la inimă.
Mă uitam la aparat, cum mi se duce viața. L-am sunat pe soțul meu și am spus să vină, că o singură dorință am mai avut, să-i spun să aibă grijă de copii. Zicea doctorii, nu mai avem nimic de făcut. Dacă o trimitem cu elicopterul la Timișoara, n-ajunge. O să moară. Mă plimba de la un spital la altul, de la spitalul județean din Convândar la celălalt al vechi. Tot degeaba. Îmi căuta pulsul cu seringile. Tot degeaba. Când s-au ajuns 15%, mi-au spus, de aici așa nu se mai poate face nimic decât să te uiți pe aparat când te stingi. Păcat de fetele tale. De câte ori am cerut Domnului câte ceva m-a dat. Slăvit să fie. Amin. Dar în ziua aia am simțit că mi se duce pământul de sub picioare, că nu mai mă ascultă Dumnezeu. A venit mătușa mea Doina Luvânii la mine la spital. Și mi-am zis, la ce mi-ai venit și tu la mine, ieși afară. Dumnezeu te vrea. Dacă vei asculta, vei vedea mâna Lui la lucru. Și am zis, nu mai cred în Dumnezeu, pentru că de câte ori l-am chemat, m-au ajutat. Dar de data asta n-au vrut să mai mă ajută. Și am zis, roagă-te și vei vedea. S-au dus jos, mi-au cumpărat o prăjitură, că zicea că e bună la inimă. Pacea Domnului Iisus. Și am zis așa, dacă tu zici că e bună prăjitura asta la inimă, să fie așa. Dar eu știu că când l-am primit pe Iisus, l-am primit fără suferință. Și dacă este scris așa, să fie așa. Și am zis, tot îmi zicea, ia-ți botezul, poate te vindecă, Dumnezeu te vrea și nu te lasă dacă vei asculta. M-am mutat de 2 ori pe cer și am zis, acum îl vreau pe Iisus în viața mea. Aleluia. Mi s-a ridicat pulsul de la inimă 75%. Mi-a spus să trăiesc cu simulator. N-am nimic. Îmi bate pur și simplu inima mea în piept. A zis doctorii că nu e adevărat, că ce-am făcut? A venit păstorul Iosif de la Caransebeș, m-a dat botezul prin stropire. A doua zi, dorele, am plecat acasă pe picioarele mele de la spital. Mărire ție, Doamne! Unde n-am stat 3 ore în casă și venea salvarea, bazmul, după salvarea și mă lua cu 15% puls. După aia am plecat acasă, că am crezut cu adevărat în Iisus că mă iubește și că mă vindecă. Slăvit să fie Domnul, nici în ziua de azi. Aleluia! Lumea m-am dus la spital pentru aceste probleme. Mărire ție, Doamne! Mulțumim Domnului că a lucrat în familia mea și că lucrează. Aleluia! Toată slava și cinstea să fie a Lui. Amin! Dar mai sunt și încercări, printre care trebuie să stăm biruitori. Ajută-ne, Pentru că Doamne! cel rău nu vrea să fim o familie așa cum trebuie, pentru că și copiii mei le place să ascultă și să facă voia Domnului. Și Domnul să ne dea putere să facem tot ce este plăcut Lui. Amin. Sora Minerva, cum să cânti o cântare? Poți să-L auzi pe Domnul. Mării să fie numele Lui, care vine aia. Audea tot tainică grădină, în care Domnul se ruga plângând, și fața Lui cea plină de lumină era întristată până la mormânt, era întristată până la mormânt. De câte ori pe față el căzuse, se ruga cu mult amarne spus. Să treacă, tată, să nu beau paharul, să treacă, tată, să nu beau paharul suferinței, paharul suferinței lui Iisus. Să treacă, tată, să nu beau paharul suferinței lui Iisus, paharul suferinței lui Iisus. Ești mai în grădina mea uitată,
în tine plânge Domnul cu ama. Și apoi se îmbracă în haina umilinții și-și pregătește drumul spre Calvar. Și-și pregătește drumul spre Calvar. O gheți mai grădină neuitată, tu ai văzut durerea lui Iisus. Pe Iuda când l-a sărutat odată, pe Domnul strălucitor de sus, pe Domnul strălucitor de sus. O gheți mai vrea să fiu în tine, să văd și eu locul unde El a plâns. Să plâng și eu cu lacrimi și suspine, să plâng că-și pentru mine El a plâns. Să plâng că-și pentru mine El a plâns. Mări să fie numele Lui. Violeta. Violeta.